Anca ne spune, care este viziunea horoscopului pentru astăzi pe Zodi? Bună dimineața! Bună dimineața! Astăzi încă facem eforturi să scăpăm de confuzie și de dubii. Vestea bună este că, momentan, tensiunile se mai domolesc, însă ce ne-a necăjit de pe 30 octombrie și până acum s-ar putea să se repete. Dar hai să analizăm fiecare zodie în parte. Berbec! Lasă responsabilitățile deoparte și focusează-te mai degrabă pe relațiile tale personale. Alți berbeci scapă de dificultățile pe care le-au întâmpinat legat de un contract sau de o negociere. Taur, este o zi numai bună să cazi la pace cu un coleg sau cu un angajat. După mai multe zile în care banii ți-au dat ceva bătăi de cap, întrevezi în sfârșit variante prin care să-ți stabilizezi bugetul. Gemeni, în cazul celor mai mulți nativi, distracția va avea astăzi câștig de cauză. Pe plan romantic, dacă ai trecut printr-o ceartă, chiar o separare, începi să te obișnuiești cu ideea. Totuși, în cazul unor nativi, foștii se vor întoarce. Rac, mai mult ca sigur vei simți nevoia să te retragi în carapacea ta și să profiți de confortul casei. Să sperăm că îți poți îndeplini dorința. Leu, unii nativi primesc sau fac astăzi o cerere în căsătorie. Dacă ești singur și vrei să cunoști oameni noi, ieși din casă și socializează. Fecioară, și astăzi și mâine te vei ocupa de finanțe și de niște plăți. În relația de cuplu se reinstaurează liniștea, iar profesional nu-ți mai faci la fel de multe griji ca înainte. Balanță, ești în toane mult mai bune și îți recapeți vitalitatea. Totodată ești dispus să ierți pe cineva. Scorpion, nu ar fi de mirare să te trezești mai greu sau pur și simplu să ai nevoie de mai multă odihnă. Pe plan personal, nu te lași dus de nas de promisiunile nimănui. Săgetător, se anunță câteva zile presărate cu întâlniri cu prietenii sau evenimente dedicate echipei și, spre marea ta bucurie, iei o pauză de la certurile cu partenerul. Capricorn, încearcă să nu mai fii atât de critic cu tine și să fii un pic mai atent la ce îți spui când nu te aude nimeni. Pentru alți nativi, o deplasare, o călătorie, chiar dacă e scurtă, poate fi foarte plăcută. Vărsător, mulți nativi și-ar putea demonstra acum sentimentele. Alții au șansa să se sustragă de la niște activități care nu le convin sau să fugă de niște oameni care îi cam obosesc. Pești, fie că te-a necăjit un prieten, cineva din familie sau partenerul, astăzi ai susținerea astrală să nu mai pui la suflet și să mergi mai departe. Acesta a fost horoscopul, găsiți mai multe detalii pe contul meu de Instagram, Bianca Nuțu. Să aveți o zi minunată și plină de iubire! Va fi, mulțumim, Bianca!